Ei, eu salut și bine v-am regăsit la un nou video. Eu sunt Raul și de data aceasta o să vreau să ne jucăm Brawl Stars. Și nu uitați, dacă vă place această serie de Brawl Stars, nu uitați să mă susțineți cu un like. Și da, astăzi nu știu pe ce cont să joc. Gen, ăsta e contul meu original. Și stă să vă... Poate v-am arătat episodul trecut. Uitați, mai am încă 3, 4, 5 conturi. Da, mai am încă 5 conturi. Și nu știu pe care să joc. O să joc pe ăsta, să fac 2000 de trofee. Bun, conectând așa, bam. Și am luat skin-ul ăsta pe Colt, foarte șmecher. Îmi place mult skin-ul ăsta pe Colt, e foarte, cum să zic, șmecher. Și mai și pe ăsta am multe skin-uri. Pe Shelly nu am, pe Brock n-am. Bine, pe Bull am. Da, uite-te. Și o am pe Bibi. Da, o am de mult pe Bibi. A, uite, vreau să fac ăsta rank 15 pe Bibi. Aici nu mi-a picat nimic de la Megabox. Bibi mi-a picat de la Megabox-ul ăsta de aici. La 40. Haideți în episodul ăsta să facem 2000 de trofeuțe. Bun. Haideți. Asta e contul unui prieten de-al meu. Dar mă lasă să mă joc și eu pe el. Să-l ajut să mai fac și el trofee. Eu aproape fac 3000. El face 2000, da. Ce, mai eu nu fac timp cu drogați ca tine. Am ce era să mă moare acolo. Dai cu vieții. Da, trișorule. Aleu, nu e ăla, e cam... Du-te. Oh my god. Fac picioarele, era să-l omor. Fuck it, bro. Am o idee mai bună. Hai să ne băgăm noi pe nus, bro. Ce ziceți? Da, mai să ne băgăm pe nus, bro. Ok, am intrat acum pe nus, bro. Intrăm. De ce se aude așa tare? Doamna din Connect. Revin. Gata, băieți, am revenit. Și mi-am pus numele ăsta acum, am și cu numele prietenului meu, că da, mi-a plăcut, pur și simplu. Uitați câte gemuri am. Da, normal. Bă, Raule, dar de ce mă întreb câte gemuri am? E normal că ai multe gemuri, pentru că e hack. Da, aici e dreptate. Ok. Gen, eu nu pot să opresc de la codul ăsta de gemurile și astea. Dar nu încercați pe Brawl Stars, normal că nu o să vă meargă. Am încercat eu și nu m-a mers. E fake. E mare fake. Hai să mai deschidem niște... Un megabox. Hai. 3, 2, 1 și... 3. Oh, fuck it. Un pic de brother. Uitați, am Bibi. Dar el n-are asta. N-are. Am toate star power-urile și gadget-ul pe Leon. Îmi place mult să mă joc cu Leon. E brawlerul meu preferat, Leon. Ai, fucking nimic. Activ. Hai să-mi cumpăr Brawl Pass-ul. Pam, 3. Deci, băieți. Brawler nou. Roza, bine. Nu știu ce roză, dar nu. Bă, dar din greșeală am deschis Brawl Box-ul ăsta și mi-a picat. Deci, o să cumpăr Brawl Pass-ul. 3, 2, 1. Dar nu pot să le deschid, din păcate. Eu chiar le-aș deschide. Hai să ajungem și la 15. Frumos.
Da, uite, aici, roza. Biam, eu am și pe el cont. Da, gen de Brostars real. Brostars. Bă, skin-ul ăsta nu e așa wow. Adică doar că are câteva culori. Hai să nu mai vorbesc așa de mult și hai să băgăm un meci. Da. Revin. Ok, am revenit. Bam. Bă, ce mi-aș dori așa de mult să am leon și pe contul de Brostars. Mamă, bă, ce pro sunt, am zis greșeală. Gadgetul. Uite. Și oh, are kill. Oh my fucking god. Hai bă, fraiere, ai tupeu? Ia. O să-l încurc. Fuck. Bă, ești prost. Nu, bă, e prea greu să joci pe nu. Mă calcă pe naș. Uite publicitate. Nu mă interesează de blugile voastre. Time de broc. Enervăm mai știi, bă, Donica. Ia stați-mă că fac eu. Deci, uitați. Deci fac eu un truc foarte mare. Deci, uitați. 3, 2, 1 și... Pam pum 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 pum. Pum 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 pum. Hope you like being cool. So many specimens to discover. Și fiți atenți, mai fac încă un truc. Stați. Am făcut un truc. Ia uitați. Bine, băieți, cam atât a fost și cu acest episod. I-am fost Raul și ne vom revedea data viitoare. Bye, bye!